Salutare băieți, aici am ajuns și noi la o gârlă, sunt aici cu Marius. Salut! Primul vlog pe anul acesta, prima baie pe anul 2021. Mai ne vedem pe drum și la gârlă. Ha, vă pup! Băieți, suntem și aici pe drum. Eu am făcut pană deja, dar nu știu cum. Hai că ne vedem la gârlă, băieți. Uitați băieți aici. Facem video când plecăm. Gata băieți, aici și baia pe 2021. Uitați oițele. Uitați un prost. Eu am făcut, cum ați văzut anterior, eu am făcut pană la roată. Și uite și un câine acolo și mi-e frică să nu mă ia. Că nici papucii nu i-am în picioare, deoarece că sunt urc pe picioare și mi-alunecă. Bine băieți, hai că vă las. Ne vedem acasă.